Hai, salutare prieteni! Am revenit cu un alt vlog. Bine ați venit pe canalul meu, Bianca de la Stihai. Prieteni, știți că v-am spus că mă apuc de grătar. Să fac grătar, că mi-au cerut fetele grătar, am cerut și copiii și una alta. Și pe cine credeți că am adus? Ajutări de bucătar. El este fratele lui Iae, adică el este vărul meu, de pe strada lui maică mea de acolo. Salută și tu, prieteni! Salut, salut! Așa! Doamne ajută! Și am adus băieții prieteni aici la grătar să mă ajute. Dar frate-sul e bucătar acolo pe strada Matei Basarab. El e cel mai tare cu tocanele, cu ceaunele, cu grătarele. Când e ceva, el se duce la toată strada și el face grătar. Mai ales face o tocană la ceaun, vai de capul meu. Dar o să cumpăr un miel cu fratele meu sâmbătă și să ne facă iar tocană din aia. Cu mămăligă și cu alea, vai de capul meu. Ia uitați-l, acum e obosit, stă un pic pe bancă, până acum a făcut treabă, până acum a tranșat carne aici și acum stă un pic pe bancă, adică la o bere. Nu bea bere, bea că conduce, e cu mașina. El e șef bucătar acolo pe stradă la el. Și l-am adus și eu la mine aici. Ăsta e bucătarul nostru, de pe strada noastră, cum ar veni. Și în locul lui face frate-sul. El e frate-sul. Da. Este verișorii mei, stau acolo lângă mama. Suntem neamuri, prieteni, cum ar veni. Ia uitați și aici. Am scos carne de la ladă, am cumpărat și din oraș. Mamă, ce e aici? Ia uite ce e aici. Topul de pe lume. Topul de pe lume. Ce salut? Vai. Ia! Când ne mai faci o tocană din aia? Sâmbătă. Sâmbătă? Da, facem. Facem o tocană din aia. Da. Hai de mine. Cum am făcut atunci la cea unde am mâncat toată strada. Mamă, plouă în gură. Am mâncat toată strada. Facem o tocană din pipot de pui. De pipot? Da, cap de curcan, dacă găsim. E de tu numai de asta mai găsi. Zi-mă, cum de pipot? Ai mai făcut? Cum să nu? La ceaun? Da, la ceaun. Cu picăței de pui. Ea Mămăligă. știe să gătească, prieteni, foarte bine. Ele cu bucătăria Mamă, se ce e pricepe. aici? De aproape, de aproape. Mamă. Topul de pe lume. El se pricepe. Și frate-sul la fel. Și frate-sul, când e ceva, ei fac grătar. Nevestele stau și fac salată, fac altceva. Dar ei se bagă la grătar și la ceaune și la una alta. Dar și pe ea, că am mai filmat eu cu el. Bucătarul nostru. Facă grătar, să ne ajute. Dar bine, tranșez carne și acum este că mă ocup eu. Ne ocupăm. Ne ocupăm, da, amândoi. Scuze. Dă-i mai încet de cum ea e. Că nu avem voie pe YouTube. Mamă, costița asta plouă în gură. Hai că merge bine, vezi? Pic și gata. Trebuie pui. Bine că nu plouă, bine Da. că ne ajută și vremea asta. Nu mă vreme urât astăzi. Băi, prieteni, și-a adus băiatul ăsta, că astăzi am fost la el. A adus numai chestii și lucruri și tot ce vrei, de la farfurie până la lingură, de la electrocasnice, cum se spune mă alea? Toate nebuniile. Tot ce vrei. Deci a adus cule pentru târg. De unde culerea? De la Arad. De la Arad. De la Arad, da. Ne vedem la București, cu militari. Așa? Dar nu știu, cred că mâine o să mă duc eu și o să vă arăt ce a adus. A adus multe chestii pentru târg și am zis așa, dacă se mai duce să mai ia și pe mine să luăm și o lucru din alea pentru târg, că vreau să mă duc și eu cu el 3 zile pe săptămână, adică luni,
Nu luni. Sâmbătă, duminică și luni sunt târguri aici prin apropiere la mine. Și am zis că mă duc să-mi iau și eu lucruri din alea, să mă duc și eu la târg, să mă ocup și eu cu ceva. Dar el a sunat acolo și a zis că nu mai iau momentan. De luni încolo o să aducă iar oamenii acolo, la Arad, și o să merg și eu cu el să-mi cumpăr și eu. Pentru că na, să știți că Maria tot în casă este ok, mai este că vine, dar nu mai vine. Iar să la Maria? Da. Da, a dus să răzbene la băiatul ăsta de la Rador. Unde e? Hai lasă la mine că mă ocup eu. Hai stai la bine. Stai la bine acolo, că mai vine și practic tu. Hai stai acolo. Măi, că-i putere, băi. Măi, că-i putere, băi. Unde duc cu mă? Nu terminai treaba acolo în spate, dar oricum mai am de grijat. Și zisei să... Zisei să le fac grătar și în ocazia asta chemai și băieții aici. A găsit ceva să vorbesc cu ei, că vreau să mă duc să-mi iau și eu piese și farfurii și tot ce vrei sunt în baxurile alea. Și o să mă duc și eu să-mi iau și eu. Mă duc și eu cu ei la târguri, pentru că și ei se duc și mă duc și eu cu ei. Cița asta, vai, super, dar mai trebuie. Cred că aveți ciuperci. Arată ciupercile aici. Arată ciupercile. Sperăm cașcaval. Cu cașcaval. Tot ce trebuie. Le punem pe grătar acum. Vezi, nu-i frate, nu iau să vină și eu la grătar. N-a venit. Nici la ora asta. Nici acum nu vine. Nu ajung să te drum și acum. Cred că asta o iau. Hai că mai revenim. Mai revenim? Azi, prietenii, gata carnea. Au făcut Alexandra și au făcut și mușde și salată. Mai am un pui de fript și mai am să pun aici pe platouri. Mai am ciupercile. A venit și Maria ca să-i dea la fată piept de pui și una alta de pe grătar. Hai, Cono! Ia uitați aici pe părul meu pe spate, ia uite-l. Topul de pe lume. Topul, da. Arată. Camarde. Platoul melec. Platou melec. Trebuia să pun și eu pe platouri din alea. Dar nu am mai pus. Uite că Alex nu e în spate și n-are cine să filmeze. Ia, pune și mie acolo ăla. Platou. Alex, Topul de pe lume. letul. Mamă, wow. Pune mai acolo. Hai că... Mă casă eu, Nică, ce n-am făcut? Camerul meu, uite așa. Să știți că e toată lumea aici, dar știți că ei nu vor să apară. Că poate vă întrebați că unde sunt. Știți că sunt și aici. Dar știți cum sunt ei. Nu vor să apară. Așa. Așa. Hai să mâncați toți. Mai am un pui de fript. Hai că intră ea acum la grătar. De cum? Costița asta să iau din ea. Urși! Mă, ce arde! Ciupercuțele cu cașcaval. Mamă, topul de pe lume. Hai, luați loc! Hai să vă pun salată.
fiecare. Deja Cu de tine Remi, fac tata. free. Mamă. Hai da. Remi, dar nu am Remi, de unde? Am avut de mult, dar nu știu pe unde e. Și acesta asta, Remi, Janel? Bune mă, Remi. Ana am zumit, dar e costița tăcătorii Carlos Enes. Îi dau mâncare de cartof pentru conul. Că rămâne să fără pastă. Am zumit și asta. Da, mai am găsit, nu știu, Fabi. Bere, să mai aduceți bere aici la băieți rece. Bere rece. Nu mănânc eu pastă. Hai da. Hai fi. Așa că te sâni. Spune aici, dacă vrei, ia tu ce-ți place, hai. Păi ce fac, te rog, îți spun eu farfurie, ia tu. Hai. Trece sus la masă. Hai, Beri, hai da. Hai. Hai. Putea bucătării cine în peleste. Amândă, mai venit bine. Ia uitați-o pe Dari, am mâncat aripioare de pui, am mâncat piept de pui de pe grătar și ia uitați ce bucuroasă este. Mami! Ia uitați ce bucuroasă e. Da, fată, da! Ce zici? Ce am luat, Dari? Ha? Nu. Hai să vă arăt, prieteni, ce am luat lui Dari, să știți că eu îi cumpăr lui Dari orice. Ia uitați. Ia uitați ce am luat lui Dari de pe net. De unde le-ai luat? Depinde ce am luat. Și vine așa și o ține așa, Lasă că sus. punem după ce. Păi da, trebuie să mai crească și ea, Nu, că știi? merge de la 6 luni ăsta. De la 6 luni. Da. Ia uitați-o. Ia, fată! Ia vină în quarto. De la 6 luni e cât holbeanele se. Hai da, căr. Fata mea frumoasă mea. Hai da, hai da, hai da, hai da, hai da, hai da, hai da. Da. Da, fată. Da, fată, da. E și mâncare și fetele, mâncare toată lumea, prieteni. Hai da, hai da, hai da, hai Roza, hai Roza, hai, hai, hai. Daria! Darica! Să ieși și puiul ăsta, Maria, ha? Îl mai lași un pic. Iubita la mama. Na, na, na. Na, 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 na. Na, na, na. Na, hai da, hai da. Hai da, hai da. La, la, la. La, la, la. Oh, Doamne, oh. E sătulă fata. Hai da. Hai da, hai. Ce buci ăla. Da. Da, iubita. Ia zi, hai fată, zi. Da. Prieteni, terminarăm cu grătar, uitați și pe mine m-am murdărit, făcut și curat și prin spate pe acolo și plecară băieții de aici. N-am unde să mai îmi pun și eu telefonul ăsta. Mi-am rupt tripiedul, uitați și pe mine, mă duc înăuntru să mă schimb, am făcut grătar până acum. Și terminat și acolo. Și vă zic că am o grămadă de comentarii, prieteni, și am pus vlogul astăzi pentru că dacă eu am tăiat iarba în spate și m-am apucat de curat și a venit Alexandra și m-a văzut, asta nu am forțat-o, nu am obligat-o să mă ajute sau să tai iarba. Nu am pus-o eu. A venit după mine, că așa era învățată. Ce fac eu, să facă și ea. Da. Că nu pun băieții la iarbă și la asta. Dacă nu mă ascultă, ce să fac? Ce vine a meu? Ați văzut măcar, am făcut grătar aici. Nu a venit, nu a vrut unul să se filmeze, nu a vrut unul să apară. Mai ales Carlos și cum era toți aici la grătar. Dacă ei n-au vrut să apară și ei pe vlogul, ce vine am eu? Uitați-vă pe Maria. Ia, care Dariuca, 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 Dariuca. Frumoasa mea.
Da, ia uitați pe fată. Hai că mai revenim. Dură mie fata, scuzați, uitați pe mine. Nici nu apucai să mă schimb. Și s-a apucat fetele să strângă masa de aici, ce mâncare, ce făcură, plecară și băieții ăia, v-am mai spus. Aoleu. Și-mi dă de mine. Da. Dă fata mea, masa mea. Au, au, au. Mama. Hai, nu te vorbește cu prietenii. A, unde te duci? Da cum? Să nu-ți dau fata să pleci, a? Numai că nu-ți dau fata. Nu-ți dau pe Daria mea. Nu. Nu. Au, pică telefonul. Dă-tu, Dari, cu mâna până pică telefonul. A? De ce? Dariuca! Nu are rost să explic viața. Lasă că n-ai nimic. Lasă că își revine, Carlos, n-ai tu grijă că își revine. Mâine mă duc să fac buletinul și mâine pleacă. Pleacă, lasă că m-am certat eu cu ei destul, că prietenii cred că eu nu mă cer cu ei sau că nu fac. Poate credeți că doar pe vloguri îi cer. Nu îi cer doar pe vloguri, să știți că oricând îi cer. Oricând îi cer. Știți măcar ce am făcut cu ei. Ce vină am eu? Ce vină am eu? Da, bădi, da. Dar nu mai pune ea în cap, că ea nu suportă. Eu ce trăi curent. Ia uite, vezi, o dă jos. Nu suportă căciulița asta pe ea. Unde fata? Unde e fata? Unde e fata? Unde e fata? Ia uite! Ia uite! Ce e azi? Grătarul? Facem picău. Cu grătarul. Facem. Aduc curile de favor. Nu mai cărbune mirese. Lasă-o cu el după aia. Păi da, lasă-l acolo, Maria, sub aia. Dai pompa. Până mâine, până se răcește. Toată lumea sare pe mine, prieten, că eu sunt de vină, că eu sunt așa, că eu sunt așa. Dacă taică-sul le dă aprobare și nu se supără și el și nu spune și el nimica, eu degeaba mă cer dacă ei au prins tupeu copiii, că zice că nu i-a spus taică-sul nimic și un alta, nu-i spune taică-sul nimic, că taică-sul nu-i ceartă, că taică-sul nu-i întreabă, că taică-sul un alta și copiii au prins tupeu. Degeaba mă cert eu, îmi bat eu gura, că n-are niciun rost. Da. Lasă că mâine îi fac buletinul și du-te. Nu mai plec, nu mai fac. Unde te duci? Eu mă duc. Ah. M-a întrebat tata ce e mea. Ce e aici, că ce fac, că de ce... M-a sunat tata. Ah. I-am zis, i-am povestit tot. Ce e povestit? Ce face ginele său? Ah. După el nu merge acolo, un telefon nu-i dă. E? Așa. Da, am terminat să nu are rost, mamă, să stau aici. Că mă înțeleg bine cu tine dacă el nu mai mă suportă. Nu, lasă că te ucesc cu el, că nu pleacă după bani, nu la altă. Mi-a zis că m-am îngrășat, că așa, că m-a făcut urâtă, că mi-a făcut... Și eu nu sunt urâtă, eu nu sunt grasă, că și eu sunt grasă. Mi-a zis că așa, asta, mai plin. Ce faci fata mea frumoasă lui mama? Frumoasă lui mama, iubita lui mama. Prințesa lui mama. Lasă. Așa glumește și el cu ea. Ce să-i fac? Ce să fac? Că n-am ce. O să plec, dar fata să lui. Da. Ca să aibă el grijă de ea, atunci îi vine mintea la cap. Mamă, nu mă satur de ea. Mamă! De ce-i? Te supărași?
Ce supărat, fată? Ia uite, ia uite pe tine, uite pe tine, uite. Uite. Uite pe tine. Halal. Da, da. Da, iubita mea. Da. Haide că mergem. Uite, veni Cuciu. Uite Cuciu. Mama. Cuciu. Uite Cuciu. Uite Cuciu. Cuciu. Hai, da, Cuciu. Ia, fă așa, fă să vadă pe tine. Hai, fă-i. Fă-și tu. Fă-i. Cărca de-a. Daria, cărca de-a. Căr, face și ea cum fac eu, face, dar acum n-are chef. Hai, fă-i. Fă-i, fată. Fă-i și tu. Ce faci ea de frumos, Doamne? Haide. Prieteni, ce să vă spun, astea au fost vlogurile pe ziua de azi. Să știți că eu nu am nicio vină, cum i-am mai spus prietenii, pentru că am o grămadă de comentarii că eu sunt de vină, că eu una alta. Știți foarte bine care este situația, că mă cert în continuu în casă, măcar știți cât mă cert cu copiii și una alta. Ce să fac? Mă cert și să nu credeți că mă cert doar pe vloguri. Și în realitate eu mă cert cu ei. Să facă și ei ceva, să meargă și ei ceva, să facă și ei bani, să facă și ei una alta. Să știți că nu este așa. Eu mă cer tot timpul cu ei. Mereu mă cer cu ei. Să fie și ei pe picioarele lor, cum ar veni vorba. Să nu mai fac așa. Și cu fetele, când fac eu treabă, vin și ele și fac. Și mă ajută. Sau stă una cu fata și două fac. Pentru că știți foarte bine că e casă multă, e casă mare și una alta, și curte și asta, și trebuie întreținută. Nici o singură nu pot. Știți că mai sunt zile și momente când îmi fac singură. Nu mă vai de asta, când fac și singură, dar dacă ele mă văd pe mine că fac, vin și ele după mine acolo să facă și ele, mă înțelegeți? Așa este la noi. Nu am ce să fac, nu oblig pe nimeni, nu pun pe nimeni la muncă. Eu nu oblig pe nimeni, eu nu am nimic cu nimeni. Știți că am făcut și vloguri singură, când fac și treabă și nu am treabă cu nimeni. Nu-i rog, nu-i oblig, nu asta. Ce să facem? Prieteni, o să mai revenim cu un alt vlog. Vă doresc o seară plăcută să aveți și vă mulțumesc pentru tot. Vă pup!